Meniul săptămânii la Michelangelo este următorul. Luni, ciorbă de legume sau ciorbă rădăuțeană, ficăței de pui cu ciuperci sau cotlet cu susan, cartofi piure sau spanac sote. Marți, ciorbă de fasole cu afumătură sau supă de gâscă, pulpe de pui la cuptor sau tochitură haiducească, cartofi piure sau cușcuș. Miercuri, ciorbă de burtă sau supă cremă de ciuperci, sărmăluțe cu mămăliguță și smântână sau piept de pui cu sos de piper roșu cu cartofi piure. Joi, ciorbă de perișoare sau supă gulaș de văcuță, fasole babguiaș sau clătite cu carne cu sos de cașcaval și salată de sfeclă roșie. Vineri, ciorbă bihoreană sau supă de pui, friptură de porc sau piept de pui crispy, cartofi aurii sau pilaf de orez, cu salată de varză sau sos tzatziki. Sâmbătă, ciorbă ardelenească de pui, cotlet pane, iahnie de mazăre. Michelangelo, darnic pentru tine!